Ieri am lansat un nou avertisment autorităților din România. Nu mai trebuie să pierdem vremea. De 10 ani de zile spun același lucru. România trebuie să colecteze plasmă umană în centre de plasmafereză. România trebuie să proceseze plasma umană de la donatorii români, astfel încât să putem produce medicamente derivate din plasmă. Pe 17 februarie, autoritățile din China au certificat și au anunțat întreaga lume că utilizează plasma colectată de la persoanele vindecate de această boală, de acest virus COVID-19 și că o folosesc această plasmă cu succes. La câteva ore, Organizația Mondială a Sănătății a confirmat că această abordare este una realistă și, de asemenea, a reamintit că această abordare terapeutică a mai fost utilizată și în alte afecțiuni și în alte epidemii severe, cum este Ebola și cum a fost SARS. Nu mai avem timp de pierdut. Spun acest lucru de peste 10 ani de zile, dar acum este mai evident decât oricând. Și medicii români au înscris în protocoalele terapeutice pe care le-au dat publicității pentru a fi cunoscute de toți cei care vor trata pacienți cu această afecțiune. Repet, au înscris în protocoalele terapeutice terapia cu plasmă recoltată de la pacienții convalescenți, adică cei care au reușit să se lupte cu succes cu virusul și au dezvoltat anticorpi. De asemenea, au înscris în protocoalele terapeutice utilizarea imunoglobulinei, în special a imunoglobulinelor cu anticorpi specifici IgM-IgG, la copiii care dezvoltă forme severe și probabil au înregistrat această terapie doar pentru copii, pentru că în acest moment România nu are acces la cantități suficiente de imunoglobulină pe care le importăm. Nu mai avem timp de pierdut și fac un apel la autoritățile române să înceapă de îndată procedura de selecție competitivă a partenerilor privați, și aici mă refer la acele companii care sunt active în domeniul producerii de medicamente derivate din plasmă, astfel încât în cel mai scurt timp să se ajungă la un contract pentru realizarea parteneriatului public-privat în vederea dezvoltării infrastructurii de colectare de plasmă și de procesare a acestei plasme colectate de la donatorii români în fabrică pe teritoriul României, construită și care să funcționeze pe teritoriul României. Astăzi vedem că autoritățile române rechiziționează fabrici sau impun sau acordă anumite ajutoare pentru ca fabrici existente să-și schimbe producția. Este pentru a nu știu câta oară, când avem un exemplu că trebuie să avem pe teritoriul României fabrică de produse de medicamente derivate din plasmă. Suntem în al 12-lea ceas. Repet, nu mai pierdeți timpul. Din păcate, în următoarele luni, pacienții din România care vor dezvolta forme severe ale acestei boli, probabil că nu vor beneficia de tratament cu imunoglobulină colectată de la cei care au dezvoltat anticorpi și s-au vindecat. Pentru că România nu are în momentul de față echipamente de plasmafereză care să funcționeze în condiții autorizate și acreditate, pentru că nu respectă legislația europeană, reglementările internaționale în domeniu. Cu toate acestea, se poate accelera acest proces. La ultimele discuții pe care le-am avut cu Ministerul Sănătății, am făcut propuneri concrete pentru ca inclusiv cele mai bine dotate centre de transfuzii din România să poată obține relativ rapid aceste acreditări. Trebuie doar să nu
mai amânăm aceste decizii. Trebuie să acționăm.